Salutare lume bun, venim la un nou episod de Hexit împreună cu pisica Maestru. Maestrix. 1. Și ne-am enchantat săbile. Da, eu am Sharpness 3. Am Breaking 2, Sharpness 3 și Fire Aspect 1. Eu mă duc să acolo rostele. În acest episod voi căuta pentru a face electric stuff care zburăm, bă. Da. Și ca să facem rost de el avem nevoie de să omorâm. Stai. Bă, cât ai dat pe Fire Aspect 1? Să facem electric essence. Bă, Ceea ce trebuie. Ceea ce pică de la ăștia, de la pirați. Și asta trebuie să facem în acest episod, da. Ce vreau să spun, cât ai dat ca să ai Fire Aspect 1? Nu știu. Mai avem 13 level când am băgat Sharpness 3. În fine, hai avem să... 9 level. Hai să... Am o idee. Ce zici să navigăm ceva? Să nu pot să Eu vreau mor. întâi să fac rost de level. Știu, dar când omori pirații, câștigi multe level. Ok, hai, let's go. Stai, mă, trebuie să ne facem mai întâi niște bărci. Păi nu-i greu. Știu, avem aici lemn în casă. Așa știu eu. Știu eu. Eu am deja una. LOL. Ce? Eu aveam deja o barcă. Așteaptă-mă și pe mine. Că eu n-am. Stai să mai îmi fac una de rezervă. Eu am 9 lemn. Cred că o să mai trebuiască să mai luăm niște lemn. Nu prea mai avem. Hai că mă duc eu uite să... că avem botelul în chat. Știu, dar mă duc să iau niște lemn. Da-te, Stai, hai să ne ducem în camera chesterilor. de fura levelul. Și? Nu meriți. Da, unde? Uite, aici avem mango. Ce mai avem pe ceva? Ce naibii? Ce? Ce? Nu mă lasă să pun nimic pe sabie. Ok, stați acolo să creșteți. O să-mi fac 3 bărci. Încă asta că la pică. Și da. Cred că sunt. Haideți să ne ducem la căutat de pirați, da. Nu știu. Deci hai să mergem. Deci, Știu că o să găsim și niște bărci mari, cum ar fi Titanicul și astea. Titanic, bă? Nu mă, gen Titanic am zis. De fapt n-am zis gen Titanic, dar foarte mari. Corăbii mai mari, adică. Da, corăbii mari, mari. Nu, Pe corabia aia am fost. da. Deci, haide. Și știu că am mai vizitat una unde am mers, am omorât noi niște pirați. Ok. Deci hai să căutăm. Avem și checkpoint unde era aia casa. Eu n-am, dar o să te urmez după aia. Dar n-ai putut să-ți dai. Bine. Bine, o să te pierd. Bă, ce faci? Bine, tu? De ce te-ai oprit? Nu m-am oprit. Ba da. Ba nu. Înseamnă că am lag sau tu ai. Fac de ce? Nu, avem la nu. Băgăm și piciorul. Oprește. Oprește. Oh my god, cad în void. Am intrat în pământ. Mi-a dat creș. Eu sunt în pământ. Deci creș la server. Revenim imediat. Am revenit, the freak. Ok. Where are you made? Bă, nu știm ce dracu are serverul și l-am redeschis. S-a salvat în centrurile, nu? Da. Unde ești, man? Nu știu. Te văd, stai pe loc. Uite și un dungeon. Ăla nu-i dungeon, cred că sunt rămășițe. Nope, e dungeon. Nu-i dungeon, bă. E dungeon.
Intră în el și zi mie. Stai, de ce plutești? A, pff. Sunt bug-urile de la 1.6. Nu, asta e 1.5.2, ce vrei să zic? Ce? Deci mi-a dat crash. Fuck this shit. Am revenit cu un nou dungeon. Dacă tu n-ai filmat până acum. Nu. Băci! Șalac se mișcă! Bă, m-am împins jos! Tot. Ce dracu? Nu știu. Care tot trage? Îmi strică armura. Doamne, de la altul. Și mă enervez acum. Și avem asta. Asta să ne trebuiască. Îl mai pe piesa răște. Nu! Am lăsat pe încet, m-am lăsat pe din greșeală. Ca bravo. Bă, păzește-mă și pe mine ăla. Nu o să te păzesc! Stai să că acum mă trezesc mort. Ce dracu faci? Dai în mine. Am 4 vieți. În full. Ai, fac, am căzut jos. Dar uite-te și după ce țăran. Nu să fie lag în halul ăsta. Bă, ce n-ai? De unde dracu să spun? De sus. Fac, n-am găsit. Măcar facem XP. Asta da. Și aproape am level 30. Bă, da! Bravo, mă! M-am împins jos. Eu te-am împins. Ce dracu? Mor! De la un spider. Handicapat. Morte, dracu, că nu merit să trăiești. Ce vrei, bă? Bă, dar nu ți-o dau numai ție. Bă, uite ce-am găsit. Am găsit o pâine care strălucește. Holy shit, ce e aici? Pâine, fă ceva. Dar bravo, mă, tu stai să ții XP-ul. Păi nu, sparg asta să nu se mai spawneze. Nu-mi Bravo. pasă de XP. Ei, nu, da-ți-o dacă atunci. Aici niște buc, niște mâncare, când trebuie neapărat. Bă, da, știu. Ăștia mă mai împing mult jos, că n-am înțeles. Deci. Bă, dar ce am ce de bun. Uite-te și tu, dai în mine, ca țăranul. Aia pică de jos, de sus, pardon. Că m-a dat și în față. Ce naibii? Uite-te de peste tot. De sus. De sus. Pe mine mă omor ăștia. Acasă pe dracu, m-aș dracu acasă. Frate. Stau, uite și tu ăștia, vin după mine, nu după tine. Păi nu mai dă mine. Deci mergem jos să luăm alea. Dar mulțumesc mult. A băgat Faci pe... în față. Bravo, bă! Te bagi în față. Dă-te, bă! Nu te mai băga și tu în față. Încercă ca proștii de la un spawner. Serios acum. XP, Magic Essence. Niște diamond. Nu, Bă, dar serios lasă-mă! acum. Lasă-mă Drake în pace. De unde Drake venit? Ăștia vin și de afară. Știu, se spawnează așa. Random. Fac jumătate de inimă. Bă! Mi-a căzut backpack. Am nevoie de backup. Stai lacă, vin imediat. Backpack, așa. Hai, bă, mă lai singur. Serios? Dar ce back? Da, fac. Serios? Dar
Băi, Dungeon și sunt unde multe ce-am spawn rărit? degeaba. Oh my god, ce e aici? Bă, holy shit, mi-e zgurat tablet. It's a rectum, hit me sabie. Sorry. Oh my. Ce vrei, bă? Ok, gata, nu te dui ăla, nu te dui ăla. Nu-i bine. Shit. Dă-te pe, că mor. Așa. A murit fraierul. Nu. Mai sus, cred. Da, uite-l. Stai că mă duc eu ăla și trag din partea cealaltă, de sus. Eu trag de sus cu armă. Dacă știu unde e. Unde neva e? Oh my god, fix pe mine, măi. Că el știe că sunt sus. Oh my god, scutul nu mai merge. Oh my god. Uite, bă, de aici. Nu mor. Oh, bravo, bravo, bravo. Ce naibii, bă? Cade de sus! Zmor! Am sărit jos! Hai ca pășnic! Sar de acolo, n-ai ce face! Am 14 XP! Din 20! Bă, frate, eu l-am omorât și pe primul ștază, nu știu de ce nu i-a omorât. Da. Vezi că am dungeon acolo. Aoleu, nu mai cască, bă. Știu, bă. Să-mi schimb și buții. Și cu ce mai... Oh, nici eu nu prea mai am de asta abuți. Combine-i pe mii cu a tăi. Na. Și cine o să-i aibă de tot? Tu. Uite ce-am găsit. Dă-mi patăi. O pâine de nu știu ce. Dă-mi patăi. Stai la că. Să pun pickaxe-ul aici, că mă enervează. Uite ce ce-am face găsit. asta, mă. Bă, ce naiba? Stai, ce face asta? Fii atent. LOL, uite! LOL, uite ce face! Ce? Ce șmecher! Îmi face gheață! Capă! Bă, nu mai da în mine! Bă! Ah, ce buții ăia? Da, nu mai da! Ah, da, știu. Hai la ăsta! Bă, dă-mi buții. Ăsta e alt dungeon. Dă-mi buții tăi. Ia pe ăștia. Acum. Aia folosesc numai pentru... What the shit, bă? Bă, eu nu mai am Bă, da! Sărăn! Eu nu mai am Repede! buții. Repede! Să facem și alt dungeon! Go, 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 go! Și go, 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 go! Nu știu ce este. Boots, Aer sorry. nu ăla-i bun și pâinea. Jos. Eu să iau iron boots-ii. Că nu se știe. Uite, bă. Ok, am revenit din greșeală, am oprit și o filmarea. Mă rog, cred Mai că... prostii. Uite-s aia. Aia cuțitașul ăla o să-l iau că e bun. Eu o să bag tot în backpack. În afară de boots, că ăștia iau. Și acum timpul pentru alt backpack. Asta e să iau unul gol măcar. Așa. Hai să luăm. Să o luăm eu la. Și nu vă mai spawnați. Ok. Scuze, am dat în tine. În greșeală. Living metal boots. Care dă? Stai la că aici, stai la că. Să caut unde mi erau săgețile. Să fix aici.
da. Am revenit. Bă, mă auzi? Da, te aud. Vezi că scheletul ăsta e de la bun. Adică Da, care se teleportează și chestii. Diamond, Magic Essence, XP și Hexical. Asta chiar ne Ăla trebuie. e chiar foarte bun. Hai să mai coborâm jos. Să nu pierdem timpul. Bă, Oh my god, care de... Uite-mă că ți-a venit! Oh my god, mai am cască. Mai am cască. diamantele. Water stuff, ăsta e bun, ăsta e bun. Bă, ce mai am cască? Electric grenade. Eu n-am buți. Hai că... Eu știu ce mai e pe aici. Backpack-urile sunt foarte bune. Hai că... Eu mai am și lopata. Mamă, cu spălăjeni! Aici putem să ne facem backpack-uri de alea. Știu, bă. Că ne dă mult, ne doar avem de Bă, să mori, nu mă lasă să stau. E și acasă. Ia le chestii. De. Ia. Oh, nu, Hexical Diamond. Oh, e ăla. L-am auzit? Băi, nu mai am armură pe mine. Ce mă fac? Tu știu ce facem. Acolo jos? Nu știu ce să-i fac prostule. Ei, dau cu arcul. Că nu mai am armură. Mă duc eu pe nu merit să trăiești vieță. Mamă, nu și-a damage, nu și-a damage fac. Are scut, cred. LOL? L-ai omorât. L-ai omorât. Hai să vedem. Diamond. Ia tot. Nu e nimic, e doar sunetul ăla, știi? Sigur? Da, sigur. Oh, shit. Ce e aici? Ce e asta? Uite. Stai, să pun niște chestii în backpack. Cu asta poți să te faci invizibil. Hexital Essence mult. 5. Iar Hexical Diamond. Și am găsit și de ăsta Ice Stuff. Nu, e Ice Stuff, credeam că altceva fac. Bun. Care e faza cu pâinea asta? Ce shield am! Ice, asta e bun. Mama, uite ce shield am! Stai. Ce dungeon șmecher! Dar nu mai am unde să pun, ia și tu de acolo tot. De asta n-avem nevoie. Mamă, bă, frate, cât bulan! Dar până acum cât am filmat? Nu știu. Cred că vreo 20 de minute. 24, pardon. Da, undeva pe acolo. Hai să ne dăm kill. Să ajungem acasă. Hai, bă, mor! Perfect, bă, frate. Uite. Perfect. Dar unde naiba ne-am spawnat? Acolo. Casa e acolo. Doamne. Da. Eu nici măcar nu mă uitam pe hartă. Nici eu. Ok, o să pun tot ce am Foarte mișto găsit. dungeon-ul ăsta. Foarte. Știu. Ce să mai punem? Deci. Deja avem inventar full. Asta. Ăla nu știu la ce e bun. Uite, ia Hexital. Wind boots. Păi mi se pare că nu ți-ai fall damage. Capa asta o să o testez eu acum. Ce Am. capă. Capa e invizibil, nu știu cum se pronunță. Să te faci invizibil.
Poți să furi din casă lemn. Închei acum. Tor, doamne. Sau ceva de genul. Așa să luăm lemn din casă. Să nu am servera după de ceartă după. Da. Cui pasă? Never mind. Nu vom avea un backpack uriaș. Nu o să mai trebuiască să mai cărăm porcăria asta cu noi. Micuț și piticuț. Bun. Perfect. Perfect. Fuck off. Ce? Ai, frate. Am revenit și noi, că suntem noi prea șmecheri și de-aia. Doamne, să știți că minte. Da, mint. Ai vreo problemă cu asta? Da. De ce? Why? Why? Rat, D. ai lemn? Da, nu mai pot să bag nimica. Ce ai pe sabie? Am Breaking 2, Sharpness 3, Knockback 1, Fire Aspect 1. Ce ai pe armură? Protection 1, toate. Că n-am XP. De unde e marcul ăla? Serios? De când doar l-am? What? Ai făcut un cuțit? Nu l-am făcut, l-am găsit în dungeon. Ah. Diamond. Obsidian. Și cum e asta? Din ce se face? Nu vrea să-mi arate. Știu, mă duc de explorers, ce drecu. Unde naiba mi-e backpack-ul ăla? Ups, n-am golit. Reșală. Mare. Extrem de mare. Bă, ai vreun crafting? Nu. Lemn? Nu, n-am deloc. Nu poți și tu să te duci afară să vezi. Oh, uite, am un iron bow. Care-i? Bravo. Crystal bow e mai bun ca iron bow? Nu știu. Cred că amândouă sunt la fel. Nu, cred că Crystal e mai bun. Tu l-ai pe Crystal, nu? Da. Dar are power 1 pe el. Cam profut. Și al doar- meu tot la fel. Hai, bă, ți-ai consumat tu lemnul pe chesturi, serios. Nu, am dus să tai lemn și apoi le-am consumat. Dă și mie un... Nu zic că din nou e lag. Oh, gata. Uite, gata. Sper nu. Unde naiba îmi sunt alea? Așa, așa. Perfect. Mă duc în aventură. Bine, eu mă duc să caut un... Hai că să caut de asta. Ai vreun ex? Sau îmi fac eu? Am, dar N-am bețe. am, dar n-am de dat. Serios, mă, ai vreun băț? Nu. Am leg spike-uri și mă enervez. Merge să faci cu Stone Toll Rod? Cred că da, nu știu. Sper. Eu merg pe mare fără stres. N-am stres. Gen. Deci, hai să căutăm o navă, ce drept căutăm noi. O barcă.
Am nevoie de lemn. Oh, uite un copac. Uite, Păi nici n-am mai văzut așa ceva în viața ta, nu? Nope. Un copac. Nu. Sărăcuțo. N-am viață socială. Bă, dar tu Merg n-ai la cam școală. mult. N-am mers. E lag, din nou. Da, e lag. Lag e serial, made. Stați, o leacă. Doamne, dar mă enervează. Acum, serios. E lag? Da, e lag. Ai șciorule. Și-am găsit un castel. Bă, joc de mine, hai mă, lag de rahat. Fuck you. Bun, deci, pentru că Hexit și Radu rage quit amândouă, cam asta a fost într-un rezumat. Și da, cam aici s-a sfârșit episodul și bye bye.